Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Despre jafuri vorbim acum. Un jaf îngrozitor în Germania. Hoții rămași deocamdată neidentificați au furat 900 de kilograme de cireșe dintr-o livadă din Germania. Mamă! Da. Chestia e că au furat, că asta mi-a atras atenția, au furat din livadă. Deci ei s-au dus, poliția a spus că astea se scutură copacii. Deci au cules și au furat în timpul ăsta. Au și muncit. Da! Adică nu că s-au dus la magazin, au dat o spargere și au luat un container pe role și l-au pus într-o dubă și au plecat. Nu! Păi, stai mai puțin să culegi 900 de kilograme de cireșe, nu-i puțin lucru, că erau o armată de oameni. Erau profesioniști. 900 de kilograme, dar acolo se trăiește în altă lume, deci fiți atenți. Bun, au furat 900 de kilograme dintr-o livadă, nu știu ce, și poliția, după ce spune că s-au scuturat pe oameni, cireșele trebuie vândut, tot poliția zice, un purtător de cuvânt al poliției. Cireșele trebuie vândute rapid, s-au făcute șnaps, altfel se strică. Uite, șnaps. Da. Deci neamțul are grijă a produsului furat. Da. I-a fost furat produsul și se gândește, mă, mă, o să strici. Deci, da. Herr Hotz, fiți atenți la mine. Ori le vindeți, ori le mâncați, ori faceți șnaps. Altfel le-ați furat degeaba. Măcar folosiți-le dacă le-ați furat. Poliția a estimat pagubele la 5.000 de euro. A, deci e scumpă și în Germania. Asta înseamnă 5,5 euro pe kilogram. Asta. Practic ca la București. Deci 27 de lei kilo. Păi nu vezi că s-au lăsat în obor. Acum găsești pe la 15 lei. Nu știu, și nici știrea cred că nu e de ieri. Cred că s-a întâmplat la un dat până s-au numărat cireșele, până a anunțat poliția, până s-a dat asta. Deci cred că eram tanda pe manda. Le-au furat când erau cireșele scumpe. Da. Deci practic eu zic că cel puțin la prețuri noi trăim ca nemții. Nu putem să contestăm. Deci noi la prețuri suntem ca nemții. Cu restul lucrurilor încă mai... Dar acolo la prețuri s-a ajuns deja. Cireșele 5 euro în Germania, cireșele 5 euro și obor e piață mare. La mine, la țară, Miami, aici, sunt prețuri de Miami, ți-a zis. Adică dacă găsești cu 5 euro, e mare lucru. Nu prea se vând. Dar în rest, ei dau cu 5 euro. Dom'le, am remarcat asta când mă mai duc. Am un prieten care are o casă la Tărtășești. Și am mai fost pe acolo și sunt cetățeni care vând pe marginea drumului legume. Da. Bă, tati, păi la obor e ieftin. Adică toate sunt foarte scumpe, că tu te așteptai aia fiind de la ei din curte, fără tax, mă rog. Fără transport. Deci au POS, au casă fiscală. Da, fără TVA. Să zici că ea în obor, sunt fiscalizați cumva, plătesc ceva la tarabă, adică ok, n-au... Da. Dar ăștia care vând în fața casei, n-au nicio treabă. Adică teoretic te aștepta să fie mai ieftin. E taxa de drum. Da, corect. Practic, și drum contră sunt scumpe și... La vreo vinietă. Păi tu știi cât costă să cultive ei cireșele alea de la metro, să le ducă după aceea cu mașina înapoi până în sat, să iasă în fața casei, să le vândă că le-au cultivat ei? Costă mult, tată, e benzină, drum, timp pierdut. Transportul e mai mare, da? Are dreptate. Anchetatorii nemți cred că este vorba despre mai mulți hoți cu cunoștințe de agricultură. Deci au făcut o școală. Care au operat două zile la rând, vineri și sâmbătă. Duminică de la Dumnezeu, nu se fură. Da. Deci ori hoți cu cunoștințe despre agricultură, ori fi văzut poze cu cireșe pe Facebook românești, au zis asta în momentul. Poate și citeau română, nu știu ce să zic. Cantități mari de produse agricole, cartofi, mere, vin sau fân, au fost furate în mod repetat în aceeași regiune anul trecut. Cred că este vorba despre niște hoți călare. Fân. Fără și fân. Ce faci cu fân? Da. Am primit un mesaj din Germania. De la Dorin din Köln. Da. Zice că a cumpărat vineri, săptămâna trecută, cireșe de la supermarket, 13 euro kilogramul. Așa că atenție. Deci la noi cireașa e ieftină. Da, e pomană. Și aia probabil le-a pus prețul de producător. Da. Poliția. Prețul de producător. Știi? Pe de altă parte, mă, și nemții ăștia, auzi, să facă șnaps din cireșe. Nu, niciun talent, mă. Cum să faci șnaps din cireșe? Serios. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.